Logistica produselor ecologice de la furcă la furculiță. În ultimii ani a crescut foarte mult apetitul consumatorilor pentru produsele ecologice. Experiența însă ne arată că, dincolo de moft, alimentele eco sunt o necesitate, iar oferta este mult sub cerere. Și asta deoarece un produs ecologic nu înseamnă doar o agricultură fără chimicale, ci un arsenal întreg de condiții sau reguli extrem de stricte. Astfel, drumul de la furcă la furculiță al unui astfel de produs este foarte lung, iar un aliment ajunge să fie numit ecologic doar dacă se respectă cerințele la fiecare etapă, începând cu producția primară, depozitarea, prelucrarea și ajungând la transport și vânzare. Sunt importante de asemenea ambalarea, etichetarea, publicitatea, importul materiei prime, exportul, până și activitățile de subcontractare. Pentru a evita amestecul cu substanțe nepermise în procesul de producție ecologică, vom ține cont de un șir de măsuri de precauție, cum ar fi curățarea adecvată a echipamentelor de pregătire și prelucrare, utilizarea doar a ingredientelor și produselor autorizate potrivit standardelor internaționale, verificarea substanțelor active din produsele utilizate, asigurarea separării în timp, dar și în spațiu, ambalarea și sigilarea corectă, atribuirea numerelor loturilor, identificarea și etichetarea. Se impune o serie de reguli exacte și la transportare, pentru a se evita orice eventual amestec între produse, iar pentru a garanta existența mărfurilor ecologice, este necesar de întocmit un document de însoțire ce trebuie să includă denumirea și adresa companiei, denumirea produsului, metoda de obținere, denumirea sau numărul de cod al organului de control, marca de identificare a lotului care să permită stabilirea unei legături cu registrele companiei. De reținut că toată marfa se transportă numai în ambalaje sau recipiente bine sigilate, iar vehiculele trebuie să fie corespunzător echipate, astfel ca, în timpul mersului, să nu se deterioreze nimic în detrimentul calității produsului. Toate normele enumerate mai sus vor fi verificate minuțios de un responsabil înainte de a primi producția. Totodată, aceeași persoană va ține cont de indicațiile obligatorii de pe etichetă și din documentele de însoțire. Un tratament special se va asigura și în zonele de depozitare. Iată câteva reguli esențiale. Se vor identifica loturile, se va evita orice amestec cu substanțe nepermise, implicit este interzisă depozitarea alături a altor produse, se iau măsuri adecvate de curățare și dezinfecție. Pregătirea presupune operațiuni de conservare sau de prelucrare a produselor ecologice sau oricare altă acțiune efectuată asupra materiei neprelucrate. Aici vorbim despre curățare, măcinare, ambalare, etichetare. Iar procesarea include orice acțiune care modifică în mod semnificativ produsul inițial, inclusiv poate să combine mai multe ingrediente necesare care să confere caracteristici specifice. De exemplu, încălzire, afumare, sărare, coacere, uscare, marinare, extragere, extrudare. În timpul prelucrării trebuie să respectăm următoarele condiții ce țin de compoziție. Ingredientele agricole, cel puțin 95%, trebuie să fie ecologice sau din produse destinate utilizării ca alimente. Nu se ia în calcul adausul de apă și de sare. În anumite condiții se admit și alte substanțe. Vorbim despre microorganisme și enzime alimentare, aromatizante naturale, coloranți pentru ștampilarea ouălor, coloranți naturali pentru învelișuri sau pentru vopsirea decorativă a cojii ouălor fierte, apa potabilă și sarea ecologică sau neecologică, mineralele, vitaminele, aminoacizii și micronutrienții. Toate companiile specializate în domeniul produselor ecologice trebuie să cunoască trasabilitatea acestora, astfel să se poată demonstra prin acte că au fost respectate toate cerințele. În concluzie, în funcție de activitate trebuie să se țină cont de cantitatea recoltei, operațiunile efectuate și volumele prelucrate,
materia primă de bază, ingredientele adăugătoare utilizate în procesul de producție, proporțiile, operațiunile de curățare a spațiilor de depozitare, a echipamentelor, procesul de transport, producția comercializată și cea depozitată, separarea produselor ecologice, trasabilitatea loturilor, alte dovezi deținute pentru a demonstra respectarea tuturor regulilor.